și mă întâlnesc cu domnul colonel Ion Civil să spună să trăiți, domnule. Auzi ce spune Domnul pentru tine și pentru mine? Pentru că ai preț în ochii mei. Dacă trăiești după cuvântul lui Dumnezeu și binecuvântare și oamenii, chiar dacă în față nu-ți vor spune ei adevărul, că nu vreau să le cunoască. Dar îi spune, mă, ăsta, te legi pe rame, nu faci rame. Te legi pe rame. Și mă întreabă mulți dintre ei, ați făcut teologie? N-am făcut-o și nici nu doresc. Degeaba faci, sunt bune și școlile, să nu mă credeți că sunt împotriva. Dar degeaba dacă nu sunt un elev al lui Hristos. Și atunci de unde aveți dumneavoastră cuvintele acestea? Și am spus, am arătat de ce. Am eu ceva să fie al meu? Când Domnul spune în psalm, al Domnului este pământul cu tot ce este pe el, slăvit să fie numele. Amin.